Gogoșar umpluți cu varză albă și roșie murată. Ingrediente: 3 kg gogoșari, 1,5 kg varză albă, 1,5 kg varză roșie, 2 morcovi, 2 linguri sare grunjoasă, neiodată, o lingură zahăr, o linguriță piper boabe, o linguriță boabe de muștar, o rădăcină mică de hrean, tăiată fâșii, 3 foi de davin, câteva crenguțe de mărar uscat, apă rece. Mod de preparare: pregătirea legumelor. Curăță varza albă și roșie, toacă-o mărunt. Curăță morcov. Pune varza și morcovii într-un vas mare, adaugă sarea și zahărul și frământă bine cu mâinile până lasă zeamă. Lasă compoziția la odihnit 30 minute. Pregătirea gogoșarilor: spală ardeii, taie-le capacele și scoate semințele. Pune-i la scurs cu gura în jos, 15 minute. Umple fiecare gogoșar cu amestecul de varză și morcov, fără să îndeși prea tare, să aibă loc să fermenteze. Pune capacele la loc sau o bucățică de varză deasupra. Așezarea în borcane. În borcanul mare sau butoi mic, așează straturi. Bețe de hrean, foi de davin, câteva boabe de muștar și piper, crenguțe de mărar. Apoi gogoșarii umpluți. Toarnă apă rece peste ei până se acoperă complet. Pune deasupra o greutate, piatră curată sau farfurioară de sticlă. Fermentarea. Lasă borcanul 3 zile la temperatura camerei, apoi mută-le la loc răcoros, beci, cămară. După 2 săptămâni, gogoșarii vor fi acri, crocanți și delicioși.